vorbă cu fratele Mihai Hușanu, care a fost păstor la Biserica Baptistă Mănăștur într-o vreme de restriște a României și de restriște a bisericii. Vă mulțumim, frate Hușanu, că ne-ați primit în casa dumneavoastră chiar și în această vreme de pandemie. Vreau să vă întreb când și cum ați ajuns să fiți păstor la Biserica Mănăștur? La Biserica Mănăștur, înainte de a fi trimis de către Dumnezeu, eu voi pune accent foarte mult pe călăuzirea divină, nu pe am făcut eu, am lucrat eu, ci când m-a trimis Dumnezeu la Biserica Mănăștur în 1956. Câți ani aveați atunci? Vârsta de aur a comediei o aveam atunci și vârsta de aur 23 de ani. 24 pe 24. Vai, ce vârstă frumoasă ați avut! Și cum ați primit repartizarea? Ați fost repartizat la Mănăștur? Nu repartiție. Dumneavoastră aveți experiența tehnică de repartiție de la instituțiile laice. Noi avem o trimitere. Întâi să spun cum de a rămas postul vacant la Mănăștur. Postul vacant la Mănăștur, respectiv Cluj numărul 1, Ospătărie 10, a rămas vacant prin numirea fratelui Bunaciu Ioan ca profesor la Seminarul Teologic Baptist din București, Berze 29. Fratele Bunaciu era păstorul practic al Bisericii Mănăștur. Prin numirea lui acolo, și să mă corectez pe mine însumi, prin chemarea lui de a fi profesor la Berzei, a rămas postul vacant. M-a recomandat fratele Alexa Popovici, profesorul meu de la seminar, și în mod special și Socaciu Ioan, doi mari veterani, stâlpi ai cultului creștin baptist din România și dascăli și profesori în același timp. Am venit la Mănăștur în urma postului și rugăciunea bisericii și într-o vineri seara o fetiță care a trecut la Domnul a murit, a fost chemată să ia o pălărie, din șapcă, ce-o fi avut, bilete. 3 bilete s-au scris în urma postului și rugăciunii îndelungate a bisericii ca Dumnezeu să le dăruiască un păstor la Mănăștur. Și în bilet era scris Bunaciu Ioan, deci se revine Bunaciu să facă navetă de la București la Cluj și să fie păstor. Un bilet alb, adică rămâne să mai caute, că nu-i clară chemarea, și pe un alt bilet Mihai Hușanu. Și a ieșit Mihai Hușanu. Fratele Bărbătei Paul, fiind responsabilul bisericii în acea vreme, a fost rugat să-mi scrie la mine acasă, în Moldova, în orașul Fălticeni, cererea bisericii și chemarea bisericii, că am fost ales de către Biserica Cluj numărul 1, păstorul ei. Deja terminaseți institutul de câtva timp? Deja erați înapoi în Moldova? Seminarul nostru era numai de grad
liceal, nu era institut. Institut după Revoluție și-a recăpătat drepturile de a fi institut. Aha. Pe considerentul când am avut doctori, profesori Da. și nici elevii nu erau chemați așa prin examene stricte, grozave, așa. Am făcut seminarul în 1954 și în 58 a fost un an de probă. Să mă duc prin biserici, era testată chemarea pastorală. Eu făcusem anul de probă, pentru că eu m-am botezat în 1948, 15 august, de către veteranul bucovinian Silvestru Ungureanu și după botez m-am dus în lucrare, am fost chemat de frați. Dumnezeu m-a înzestrat de la 17 ani până la această vârstă am predicat. Frații, cunoscându-mi chemarea, mi-a făcut chemarea să mă duc la seminar. În 54 m-am dus și în 59 am terminat anul 3. Anul de probă eu îl făcusem și 58-59 am fost chemat la seminar să fac anul 4. Am terminat în vara lui 59 seminarul. Aici mi este fotografia cu 40 de colegi care toți au fost pastori și așa se face că, dar eram deja ales pastor la Cluj numărul 1. Erați căsătorit? Cu cine ați venit din orașul natal? Da. Căsătoria mea cu scumpa mea care a plecat în etern, în 54, 3 octombrie m-am căsătorit. Am avut 5 copii. La data când am venit la Cluj, respectiva Cornelia era în Portbebeu și Lidia, acești 2 copii. Soția avea serviciu în Fălticeni la o fabrică și-a dat demisia. Eu am venit ca pastor chemat de către Biserica Cluj numărul 1. Cum caracterizați perioada cât ați fost păstor între 1956 și iunie 1990? Au fost 35 de ani. Da. Cum caracterizați această perioadă? Foarte, foarte grea. Foarte grea. Întâi de toate să luăm de la mic la mare, să luăm din punct de vedere al bisericii și apoi voi lua din punctul de vedere social. Biserica Mănășturi. Când ai spus Mănășturi, ai spus până aici democrație, dincolo e Mănășturi. Până la fabrica de bere era o tablă scrisă, l-o scris-o ei în 47, până aici democrație, dincolo Mănășturi. Mănășturenii erau oameni grei, foarte grei. Aveau concepțiile lor, aveau intuițiile lor, au fost crescuți în sensul acesta a fi pretențioși. Din punct de vedere al bisericii, am avut greu de luptat. Nu atât din punct de vedere doctrinar, ci din punct de vedere al practicării credinței. Nu-i bine că stai așa, nu-i bine că faci așa, nu-i bine că te îmbraci așa, nu-i bine... 101 de acte negative care îmi îngreuiau slujba. N-am avut colegi
în comitetul bisericii n-am avut oameni cu pregătire, afară de bărbătei Paul, care a fost avocat, n-am avut nimic. Oameni simpli. Și omul simplu, când ajunge în comitetul unei biserici de talea Mănășturului, atunci îi face puțin greutăți, dacă nu mai mult, păstorului. Din punct de vedere social, am fost un tânăr care, iată, am 90 de ani mâine poi mâine, și acum îmi păstrez patosul, și acum când predic cu vervă, cu suflet, cu patos, știind că în toate trebuie să pui inima, suflet, de la suflet la suflet. Și acum, punând patosul mult, au venit studenți, a venit popor, s-a umplut biserica, comunismului nu i-a plăcut treaba asta. Nu i-a plăcut educația cu studenții. Nu i-a plăcut afirmațiile mele. Astăzi am primit prin poștă, n-am chemat, nu am cerut eu, azi, îi plicul de azi, de la CNSAS, caracterizările informatorilor care au fost în cadrul comunității, în cadrul Uniunii și în mod special în cadrul bisericii. Vreau să vă întreb, câți membri ați avut la început? Câți ați găsit în biserică? Când am venit la Biserica Mănășturi, au fost 220 de membri. Când am ieșit la pensie, dacă voi fi întrebat și cum am ieșit și de ce, voi spune, dacă nu rămâne, nu o taină, că e cunoscută. Am afirmat în multe interviuri de ce am ieșit la pensie. Am lăsat biserica când am plecat la pensie cu 845 de membri. În timpul comunismului. În timp când listele de botez erau verificate de inspectori. Ăsta e din familie baptistă, poate fi botezat. Ăsta nu e din familie baptistă, nu. Dar, domnule inspector, spuneam eu, omul ăsta vine de 1 an, de 2 ani, domnule, la biserică. Nu-i că îl înmoi imediat ca să am membri. Omul ăsta dorește sincer, domnule, lasă partidul să facă educația tineretului, nu o fă dumneata. Eu o făceam cu studenți, o făceam de la Anvon, o făceam când eram chemat în cadrul comunității, fiind înzestrat de Dumnezeu, având o carismă deosebită de la Dumnezeu, gloria totală este a Lui, oamenii mă ascultau, oamenii veneau puhoi, așa de mulți erau la Mănășturi, încât le spuneam pachețel, vă aduceți aminte, că nu mai încăpeau oamenii. La Anvon și scaunul de la Anvon îl dădeam. A fost martoră a acelor vremuri de frecventare maximă. Asta n-a plăcut comunismului și mi-a retras recunoașterea de pastor. Nu odată, nu de 2 ori, ci de 3 ori. A 3-a oară mi-a retras-o pentru 6 ani de zile. Și ce s-a întâmplat în perioada În acești 6 ani de zile, biserica nu a avut păstor. Și totuși, biserica a avut. Adică, și aici o paranteză. Ajungi la un impas într-o situație, în familie, în muncă unde ești, trebuie găsită metodă. Cer de la Duhul Sfânt să-ți dea metodă. Și ce metodă am întrebuințat de la Duhul lui Dumnezeu? Să știe bine, am renunțat
la un punct pe care noi, baptiștii, greu îl vom mai recâștiga. Am pierdut prin asta școala duminicală. La școala duminicală avea voie să vorbească oricine. Să știe că atunci aveau voie să vorbească oamenii din popor la ora biblică. Eu fiind din popor, nu mai eram oficial o să urc la amvon, vorbeam la ora biblică. Și țineam ora biblică din fața băncilor. Se ducea la serviciu divin un bătrân, citea un text și se zicea amin. Cum ne-a vorbit fratele Hușan la ora biblică. Ori simțit comuniștii că i-a învățat stăpânul lor, că Lucifer, când a fost azvârlit din Eden, i-a rămas înțelepciunea. Și le-a dat înțelepciunea Luciferii că la comuniști Hușanu nu urcă la amvon, dar au coborât amvonul în bancă. Foarte, foarte interesant, așa cum vă da domnul călăuzirea. Au trebuit multe intervenții. Botezul, spre exemplu, e foarte edificator pentru tineretul de azi. Botezul, n-aveam voie. Mă duceam cu 30 de candidați de botez și vineam aprobate listele de către Departamentul Cultelor prin împuternicitul regional, Hoinărescu Țepeș s-a numit, cu 10, atât, 20, frate Hușan, dar noi când ne botez? Lasă că vă botez. Vorbeam cu fiecare în parte. Sincer ești? Da. Vrei să te botezi? Da. Pe baza conștiinței tale, în fața judecății Lui Dumnezeu să răspunzi dacă ai intenții, te botezi pentru că a fost și măta și taică tu pocăit, pentru că vrei să iei o fată de la noi, de asta te botezi. Dacă te botezi sincer, vino în seara botezului la ora 11 fix, dar fără nici un asistent, tu singur vii. Vorbeam să îndeie cămași de botez îngrijitorul, mi le dădea mie, eu mergeam cu o cămașă de botez pentru el și pentru mine, luam din gard, gardul era din lemn putrăd, scânduri, prin gard se strecura, la ora 11 fix, intram în baptistier, îl întrebam, îl botezam, în numele Domnului te leg, nu spui nimănui. Aveați voie să-i treceți în registrul bisericii? Da, nu-i treceam, pe unii nu-i treceam. M-a chemat, o știut inspectorul din partea, că am avut aici, din partea Cinesasului, am oameni din Comitetul Bisericii. Nu vă citesc, că nu vă ajută și îi priviți pe urmă cu ochi răi, pe urmașilor. Unii din ei, cei mai mulți, au murit. Inspectorul știa că eu botez clandestin. M-a chemat cu registrul bisericii la el. Domnul Hușan, vii cu registrul la mine să verificăm membrii bisericii. Pe ei botezați noaptea, noi treceam. Care a fost întrebarea inspectorului? Domnul Hușan, toți membrii bisericii i-ai trecut în registrul ăsta? Da. Domnul Hușan, te mai întreb încă o dată, toți membrii bisericii îi ai trecut în registrul ăsta? Plecam capul în jos și spuneam nu. Îmi pare rău. Mă scuzați, domnul inspector. Înțelegea el de ce.
Cum ați colaborat cu frații slujitori din cadrul bisericii? V-am spus de la început, n-am avut fericirea și nefericirea în același timp. Și nefericirea. Am să vă spun de ce n-am avut fericirea și de ce a fost nefericirea. N-am avut fericirea să am colaboratori. Au fost colaboratori simpli, oameni simpli. Sida Vasilie, un zidar. Gal Vasilie, un muncitor. Doban de Ioan, un om un șofer și așa mai departe. Oameni simpli. Nu aveam. Erau 1, 2, puțin mai înzestrați și ei mă ajutau. Au trecut ani, au crescut liceiene, au venit studenți și foloseam studenți. Luam cu mine un student, îi spuneam din timp textul din care să se pregătească și cu studenți mă ajutam. Ceea ce n-a plăcut deloc comunismului. Unul din motive, spune arhiva de la CNSAS, împotriva mea, 5 dosare alcătuind 821 de pagini împotriva mea. Le-am citit, le-am văzut, mi le-a pus CNSAS-ul la dispoziție să le citesc. M-am trudit, m-am jertfit, m-a costat mult jertfa asta. Asta a fost spre nefericirea mea. Spre fericirea, în ghilimele spus, spre nefericirea mea, că n-am avut colaboratori, că n-ai colaboratori, le se urcă în cap pastorația, le se urcă în cap că sunt oameni mai valoroși decât tine și îți fac greutăți. Unii mi-au făcut greutăți din acești oameni promovați de mine. Știm că ați fost președintele comunității baptiste și ați fost și la Uniune. Da. Acum voiam să vă întreb cum vă împărțeați cu biserica, dar am aflat. Dar cu familia și biserica, cum le împărțeați pe toate? Am să vă spun programul. La Biserica Mănăștur am predicat, n-a simțit Biserica Mănăștur nicio lipsă din partea mea, cât am fost la comunitate și la Uniune. Programul meu era următorul. Luni aveam ședință de comitet, luni seara. Marți, la prima cursă de avion, plecam la București, la Uniune. Mă aștepta mașina, mergeam la departament, la diferite instituții ca să cer drepturi de construcții, drepturi de tipărirea Bibliei, drepturi de a merge în străinătate a unui grup de frați, diferite drepturi marți. La Uniune veneam obosit după ce mergeam la toate aceste instituții, luam masa, aveam audiențe și veneau în audiență, stăteau marți, miercuri și joi. Joi, la ultima cursă de avion, mă întorceam acasă, la Cluj. Veneam la comunitate, vedeam ce hârtii sunt la comunitate, ce cerințe sunt, ce ordinari, ce boteze, ce mormântări, ce probleme de disciplină în cadrul comunității sunt joi. Vineri veneam la biroul comunității și împreună cu executivul care știa întotdeauna unul, cel puțin, dacă nu 2, 3 din executivul comunității, veneau vineri la comunitate. Ne sfătuiam ce avem de lucrat. Vineri seara predicam predică la Mănăștur, sâmbătă țineam studiu cu studenții, duminică dimineață predicam
predica numărul 1 la Mănăștur, duminică după masă între biserici mergeam în cadrul comunității. Seara veneam la Mănăștur. Iar luni aveam ședință de comitet a bisericii și așa o luam și așa am dus-o, scumpa mea, așa am dus-o. Mă întreb când aveați timp să studiați dumneavoastră. Da, e bună întrebarea. În primul rând, eu aveam o rutină de păstor și contează mult în slujire și rutina. 2. Niciodată nu-mi permiteam să îmi pierd vremea. Primul care mă urcam în mașina spre aeroport eram eu. Primul care cobora, eu. Mă retrăgeam sub scări și acum alea s-au modificat, sub scări, și acolo studiam până când se spunea urcarea, îmbarcarea la cursa spre București. Seara studiam, ziua studiam în avion. Deschideam și îmi făceam predică. Pe tren deschideam și îmi făceam predică. Fac o paranteză. Foarte mult călătoream cu avionul. Erau ieftine biletele de avion. 143 de lei era un bilet de avion. Întrebați cât era în vremea aceea 143 de lei în comparație cu astăzi cât de scumpe sunt. Am muncit enorm, enorm. Și astăzi, da, și astăzi am muncit. Înainte de a veni dumneavoastră, am lucrat, am conspectat o carte. Aici și care e cartea asta? Da, am văzut. Iată, am conspectat-o. Și azi, la vârsta asta, de ce mai trebuie mie să știu? Asta e a doua oară când citesc cartea asta. De ce mai trebuie să o mai conspectez? Să spun, în primul rând, pentru exercițiul memoriei, așa cum un fotbalist face încălzirea, cum un pianist cântă și la bătrânețe, așa fac și eu. Am muncit, am conspectat, am gândit și așa mintea mi-a rămas fresh. Deseori eu mă urc la amvon și predic după predica care o ținut el. Știți dumneavoastră prea bine. Vreau să vă întreb, fratele păstor Mihai Hușanu mai făcea ceva acasă? O ajuta pe soția lui? Copiii? Înainte de a veni dumneavoastră, am plâns. Este martură Cornelia. Am plâns de mi s-a rupt inima că ea a fost jertfa numărul 1. Ea a muncit, ea a crescut copii, ea a avut și grădină, ea a mers în câmpul de experiență, că a lucrat la Institutul Agronomic și a luat probe din câmp să le aducă la Institut pentru Studenți. Ea a bătut la mașină, ea a lucrat, ea a venit și am plâns astăzi, mi s-a rupt inima. Am știut că veniți dumneavoastră, eram pletos, netuns. Și am spus frigeriței, o soră de la unul, frigerița Olimpia Fărcaș, când veneam acasă, de să te vadă mama, cum ești? Nu mă mai întreabă nimeni, Cornelia nu mă întreabă, dar nu e întrebarea asta, e întrebare de soție, nu de fiică. Ea m-a ajutat mult, m-a substituit mult și m-a îngăduit.
Niciodată n-am murmurat de ce mă lași numai pe mine să trag și mie îmi pare rău acum. Îmi pare rău, mi se rupe inima că am lăsat-o numai pe ea la jug. Și eu m-am văzut de biserică, comunitate și Uniune. Cum v-a găsit căderea comunismului? Căderea comunismului a fost așa cum spune Scriptura. Cine a mai văzut vreodată un stat să se nască peste noapte? Ceea ce s-a întâmplat, căderea comunismului, a fost directa intervenție a Duhului Dumnezeu prin Mihail Gorbaciov. Nevastă sa, Larisa, era profesoară de ateism. El, marele om, marele zeu comunist, a celui mai mare imperiu comunist, Mihail Gorbaciov. Cine l-a schimbat? Dumnezeu l-a atins la inimă și așa a făcut reforma, perestroica și așa mai departe. Cum m-a găsit? Eram bucuros că a căzut această plagă a comunismului. Au trecut atâția mari de ani de când comunismul a căzut. Vorbă să fie. A rămas comunismul cu față umană a domnului Iliescu. Comunism cu față umană. Ca și cum ai spune, drac cu față de înger. Dar nu-i de mirare că dracul se îmbracă și în înger de lumină. Așa se îmbracă neocomuniștii de astăzi. Din punct de vedere politic am spus tot ce-a trebuit. Din punct de vedere religios am pierdut enorm de mult. Nu știu când vom mai recâștiga noi. În ceea ce privește practica credinței, și am pierdut chiar și din punctul de vedere doctrinar. Atitudinea păstorul nu mai este slujitorul care e capabil să facă 10 lucruri, nici 1, nici 2, 3, dacă le face și acele le face foarte lejer. De pe poziție de episcop, nu de slujitor. Slujitorul este ceea ce spune Mântuitorul. Cine vrea să fie mare între voi, să fie slujitorul tuturor. Acest principiu s-a pierdut imnologia creștină, s-a pierdut predica evanghelistică, s-a pierdut accentul pe morala creștină, s-a pierdut practica ora biblică și așa mai departe, multe. Cununia îi 2, 3, 4, 10 oameni, neamurile și după aceea, hai la mâncare, băi, hai la mâncare. Nu, în vremea aceea, căsătoria avea o notă mult mai sfântă. Înmormântarea, prilej de evangelizare. Cununia că era prilej de evangelizare și la masă nu ne strângem ciotcă la oaltă, 2, 3 în familie și acolo să discutăm versuri uscate de toate, pentru tot și nimic. Mă duceam după servitul felului 1, felul 2, fraților, până să aduce și felul 3, sarmale sau ce mai era, o mică predică. Și țineam o predică, dacă vă aduceți aminte, așa făceam. Azi, nici la învon. N-ai voie, ce se spune, m-am dus, de unde îi luat? Din America îi luat practica asta. Am fost chemat, după ce am ieșit la pensie, m-am dus în America,
Ajuns acolo, un tânăr care era de aici, al lui Gocan, feciorul lui Gocan, Dănuț Gocan, care era din Los Angeles, frate Hușan, dumneata vișniții predica, dumneata vișniții cununia. Bine, dar Liviu Olac, păstor, nu ne trebuie. Fără Liviu Olac eu nu vin, una, doi. Cât am deținut? 5 minute să spun, nu. Eu vă țin întâi o predică, după aceea vine Olac cu mine și continuăm și el, și apoi, fraților, eu cu Olac amândoi facem cununia. Asta a fost principiile mele, le-am pierdut astăzi. Le-am pierdut. Și aș sta mult să vă mai spun, dar nu e cazul. Le-am spus în alte interviuri, cu alte ocazii. Mi-amintesc că în vremea când încă dumneavoastră erați păstor, ați început să vă gândiți în comitet și cu biserica că trebuie mărită biserica, pentru că erați mult prea aglomerați în bănci. Da, e întrebare grea, pentru că 20 de ani a trebuit să mijlocesc. Și mijlocirea mea era următoarea: Domnule, am 20 de ani de când tot bat la ușile dumneavoastră, la primul secretar, la județ, la arhitectură, la departamentul cultelor, la șeful securității cu cultele pe țară, Aurel Zapodeanu. Tot cer de la noi. Și, domnule, după 20 de ani de zile nu-mi dați. Eu am mijlocit și iată, mi-ați mai dat la Baia Mare, mi-ați dat la Târgu Mureș, mi-ați dat la București, dar mie când îmi dați, domnule? Când îmi dați? Tot am cerut. Și în cele din urmă, ei tot nu mi-au dat în speranța: Domnule, dați-mi și mie, hai că colaborăm împreună. Nu. Dacă ar fi necesar, eu aș pune și luatul la camera de luat vederi a unei hârtii venite adusă de la CNSAS din cele 821 de pagini scrise împotriva mea. Hușanu Mihai a declarat cu ocazia ședinței cu păstorii la Oradea că de aceea nu îi se dă răspuns la unele probleme în frunte cu Biserica Mănăștur, pentru că nu vrea să fie colaboratorul securității nici la Cluj și nici la București. Dacă doriți și veți avea timp, vă pot da să citiți negru pe alb. Ieri tot sperat să mă înduplice să fiu colaboratorul lor. Și am primit autorizația la Mănăștur. După 20 de ani de stăruință. Așa, și când ați început să faceți demersurile? Când ați început demersurile? Să spargeți zidurile și să... Am început demersuri până în... Noi am primit aprobarea în 89, așa ceva. La aprobarea... În 89 ați început deja să săpați, să faceți... Și atunci un punct care m-a determinat să ies la pensie a fost următorul. Știu de ce îl leg aici. Primisem aprobarea ca principiu, că ne dă voie să zidim. Atunci am luat dosarul cu planuri, ce vrem să facem, și aprobarea de principiu de la județ, că ne dă aprobare, și am plecat în Statele Unite să cer dolăruți.
În timpul acesta s-a dărâmat biserica numărul 1. În seara când s-a făcut ultima seară de rămas bun de clădire, cu a doua zi, luni, marți, s-au urcat oamenii și au început să dărâme, eu fiind în America, după a cere bani pentru așa, s-a făcut mare sărbătoare. După ce s-au început să se ia țiglele de pe biserică, s-a mutat biserica la Biserica Maghiară. De acolo țineați serviciile divine, da? Da, pentru că din coace era dărâmată și a început să se facă construcția, să se ridice construcția bisericii, în timp ce noi ne țineam serviciile toate la Biserica Maghiară. Da. Și, pe urmă, ce vă aduceți aminte din momentul în care s-a deschis noua biserică în Mănăștur? Ce vă aduceți aminte din momentul acela? O mare sărbătoare. Au fost chemați oameni să vorbească, au vorbit diferiți vorbitori. Unul care l-am întrebat, ascultă X, nu pomenesc nume, uite, aici e călduță adresa de la CNSAS, că ai fost turnător. Ai fost sau nu? Da, am fost. Poți să-mi prezinți o asemenea hârtie despre mine? Nu. Atunci pe ce bază m-ai vorbit la Europa Liberă că am fost? Și pe ce bază sunt calificat că am fost unealtă comunistă? Am dedus. Pe deducții? Nu. Pe ceva concret. Această persoană a fost chemată la deschidere. Și așa mai departe. A fost o mare sărbătoare, dar inima mea plângea. Erați rănit. Da. Eram rănit și urmă... sunt și astăzi, că dacă n-aș fi rănit, n-aș fi amintit asta. Și pe urmă v-ați hotărât să vă pensionați. Da. Există ceva specific ce ați dori să se știe despre perioada în care dumneavoastră ați fost păstor la Biserica Mănăștur? Mi-e greu să răspund la întrebarea asta. Aș dori ca Duhul Sfânt să răspundă bisericii și fiecărui membru în parte. Aș dori ca Duhul Sfânt să spună. Eu aș vrea să spun doar numai câteva vorbe actuale. Să mulțumească Biserica Cluj numărul 1 Mănăștur de actualul păstor. Să-l iubească, să-l sprijinească, să fie în jurul lui ca în jurul lui Aron, ca Aron și Hur în jurul lui Moise. Să nu treacă prin calvarul prin care eu am trecut, dar Dumnezeu a îngăduit, se vede că așa mi s-a format inima. Dacă nu-ți greșește cineva, pe ce motiv? Ai vreun motiv să-l ierți? Nu. Mi-au greșit mulți la Mănăștur. Mulți. Și am avut multe motive și la Mănăștur, și la comunitate, și la Uniune să iert. Și să biruiesc prin Duhul răul cu bine. Aș vrea ca Biserica Mănăștur să facă o retrospectivă comorilor pierdute. O imnologie care se pierde, o morală care se pierde, o practică creștină care se pierde. Nu mai departe, să amintesc o practică creștină.
botezul, mormântarea, cina Domnului, era de o solemnitate, erau lacrimi. Vă aduceți aminte că ați avut harul să creșteți. Doresc ca Biserica Mănăștur să fie o biserică vie, mai departe, și ceea ce ați primit, ceea ce ați învățat prin Duhul de la bătrânul Hușanu Mihai, care împlinește peste puțin timp 90 de ani, dar mintea și memoria i-au rămas fresh. Închei acest interviu cu versetul din Ieremia, verset pe care îl iubesc tare mult. Privește-ți urma pașilor în vale și vezi ce ai făcut. Ce-am făcut bine, Doamne, spre gloria Ta. Ce-aș mai fi putut face, Doamne, iartă-mă. Prin ce-am făcut rău, în sângele Domnului Iisus, spală-mă. Amin.